Că-s o, măi. Nu-i da la roșii, faci cu roșii. Vorbitoare, lasă acolo. Nu vă dau, dar și eu stau după tine. Nu stau deloc drumul, du-te de și la nimeni de așa, că am auzit de oameni. Nu-i dau drumul la nimeni, du-te de așa. Și crezi că o-i da la toată lumea drumul și tu poți să pleci niciodată. Și când mori, învățând acolo, și o să fac mâncare și să-i dau la căței mei. Mai gata e cu mâncare, nu vă dau niciodată drumul. Bă, atâta timp stau în cușcă, treaba ta o să scap. Ha, ha, ha. Acum las-mă să scriu niște acte, nu vă dau drumul dacă zic. Hi, nu vă dau drumul niciodată. Bă, dar așa de rău ești. Te las că o să ajut eu și o să scapi toată lumea. Treaba ta. În sfârșit am scap. Ha, fraiere. Acolo o să stai pe veci, treaba ta. Acolo o să am lăsat terci ca la pușcărie. Ha. O să vezi tu. Acolo o să mori. Nu mai putem de foame, nu atergi de aia. Dar mie nu ne frică de fantome deloc. Ha. Ok, o să te mănânce. Ha. O să vezi ce o să se întâmple cu tine. Pa, ne vedem. Crede că mie ne frică de fantom. Bună, mă.